explic cum poți să-ți cumperi o casă în America. Numărul 1. Caută o zonă. Zona unde tu locuiești sau o altă zonă. În momentul când ai găsit zona, mergi și vizitează-o. În momentul când te-ai hotărât, contactezi un agent de vânzări sau cei care construiesc case. Eu consider un avantaj în a angaja pe cel care construiește casa. Agentul are avantajul că discută cu tine mai mult, se implică pentru un comision care tu îl vei plăti. Cel care construiește casa are avantajul că poate să-ți dea un discount. Casa pe care o cumperi poate să fie o casă existentă pe care tu o vei renova sau poate fi o casă nouă. Avantajul de a cumpăra o casă mai veche este că e mai ieftină. Avantajul de a cumpăra o casă nouă este că nu faci nimic în ea o perioadă lungă de timp. Un lucru de care poți să profiți când cumperi o casă nouă este că în loan-ul ăla care le iei de la bancă există posibilitatea de a avea o sumă de bani pe care tu o bagi în upgrade, adică în loc să ai mochetă pe jos pui parchet, bani pe care nu e necesar să-i scoți în momentul ăla din buzunar, să zicem sume cuprinse între 20 și 60 de mii de dolari, ți-i pune automat în creditul ăla, sau rata ta la bancă vine la casă plus o bucățică mică pentru acele upgrade-uri și în momentul ăla tu primești casa exact cum își dorește sufletelul tău. Se plătește o sumă mică de bani, deci îi lași acolo un cec pentru a semna un contract. Ai plătit banii ăștia, poate să fie 2000, 3000, 1000, 5000, depinde de valoarea casei. Ai semnat contractul, ai bătut palma, ai plecat acasă. Următorul pas, ei pornesc un proces de a discuta cu acești lender, cu aceste bănci care îți vor da ție bani. În procesul ăsta de discuții, tu o să le dai lor datele tale personale pentru ca ei să-ți facă o verificare. Am un video în care explic legat de acest sistem de credibilitate. Toți rezidenții sau cetățenii din America au un credit score care cu cât este mai mare, cu atâta șansele tale de a-ți fi aprobat dosarul cresc. Deci îți verifică datele personale, îți verifică credit score-ul ăsta. Tu trebuie să te pregătești dinainte. Nu te trezești într-o dimineață, ai un credit score de ăsta foarte mic, n-ai luat în viața ta vreun credit după undeva și trebuie să cumperi o casă de o jumătate de milion. Nu, trebuie să te pregătești cu vreun an înainte, pregătești terenul, îți crești credit score-ul ăla, vă uitați pe celălalt video și vedeți cum se poate crește și atunci accesezi acest agent sau constructor. Pasul următor, în cazul în care creditul este aprobat, ei te vor suna și îți vor spune care e rata asta de interes. Ratele astea de interes, să zicem undeva prin 2010, erau undeva la 4,5-3 în funcție de credit score-ul tău, la sută. Astăzi sunt destul de mari, cred că au ajuns la 7-8%, sau e o diferență semnificativă. Posibil să puteți negocia rata de interes sau posibil să schimbați blenderul ăsta care vă împrumută bani. Și voi puteți veniți cu al vostru, eu știu, de la banca unde aveți voi cont sau de unde aveți voi relații și să ziceți nu vreau să iau credit de acolo, iau creditul din partea asta, că până la urmă pe ăla care îți vinde casa nu-l interesează de unde iei tu creditul. Următorul pas, când totul e în regulă, se întocmește contractul ăsta de casă, trebuie semnat. Dacă e la tine în stat, te duci tu acolo la notar. Dacă e în alt stat, e foarte simplu. Ei contactează un notar unde locuiești tu și ăla vine la tine acasă, îți spune chestiile apă masele, ai semnat, te-ai mutat. Nu te-ai mutat, pardon, ai semnat, ai luat casă. Dacă e o casă care e deja construită, te muți în ea. Dacă nu, aștepți până când se termină casa. Scuze, încă ceva, înainte să semnezi acel contract trebuie să faci down payment-ul, să plătești avansul. Avansul la o casă în America este minim de 10%, foarte indicat să fie de 20%. Că în momentul când tu te muți în casă, indiferent dacă acea casă are tot ce-i trebuie, deci e existentă, sau e nouă, ai nevoie undeva între 5 și 10% din valoarea casei pentru a te putea muta. Există și situații în care deschizi ușa, cumperi o saltea de aia gonflabilă de la Walmart, o umfli și dormi pe ea, e absolut ok. Un alt pas în procesul ăsta este contractul de asigurare pentru casă. Contractul ăsta de asigurare e obligatoriu, deci nu ai cum să nu ai asigurare la casă. Și el e inclus în rata asta lunară. Deci cam ăștia ar fi pașii pentru o casă. Stabilești zona unde vrei să iei casa, contactezi un constructor, opțiunea care eu o prefer, sau contactezi un agent, lași un cec acolo ca să semnezi contractul, te pregătești pentru down payment, treci prin sistemul de aprobare, ești aprobat, le dai avansul, semnezi contractul, iei cheile de la casă și foarte important, din nou, să ai acea sumă de bani între 5-10% ca să-ți mobilezi casa sau tot ce ai tu nevoie pe acolo, să-ți faci backyard-ul și așa mai departe. Bun, vă mulțumesc, sper că a fost un clip interesant. Pentru mai multe detalii legate de câți bani ai tu nevoie ca să te muți în casă, că acolo e un subiect separat și cine a trecut prin el cunoaște foarte bine,
revin cu un video, dacă ăsta vi se pare că e interesant. V-am pupat, pa!